Salut, prieteni! Săptămâna aceasta am ajuns într-un magazin indian și am descoperit o serie de produse foarte interesante. Multe dintre ele mi erau complet noi, așa că m-am gândit să le împărtășesc cu voi și să vorbim puțin despre ele. Ador bucătărie indiană și sunt mereu curioasă să încerc ingrediente și rețete noi. E o sursă inepuizabilă de arome, culori și combinații delicioase. Voi pregătiți rețete indiene? Spuneți-mi în comentarii care sunt preferatele voastre. În primul rând, mi-am refăcut stocul de fasole mung decorticată. Este unul dintre cei mai buni înlocuitori vegani pentru ouă. Eu o folosesc des în omlete vegane, tortilla de cartofi, quiche cu legume și alte rețete unde îmi doresc o textură mai pufoasă și legată, dar fără ouă. Se comportă excelent la gătit și e super versatilă. În bucătărie indiană este cunoscută sub numele de mung dal și apare în preparate ca daluri, khichdi sau aluaturi fermentate pentru dosa și idli. Bogată în proteine, fibre și fier, foarte apreciată în Ayurveda, unde e recomandată pentru echilibrarea organismului. Apoi am luat pudră de ardei iute cașmiri, un tip de ardei iute foarte popular în bucătărie indiană. Oferă o culoare roșie rubinie intensă mâncărurilor fără să le facă prea picante. De fapt are un gust ușor afumat, puțin fructat, dar nu iute. E mai degrabă un condiment de culoare și aromă, nu de foc. Este mult mai blând decât alte tipuri de ardei uscați indieni sau chiar mai blând și decât ardeii noștri românești. Am găsit fasole mot, o leguminoasă foarte răspândită în regiunile aride ale Indiei, în special în Rajasthan, este mai puțin cunoscută în afara Asiei. Boabele sunt foarte mici, pot fi gătite în mai multe feluri, întregi, decorticate sau chiar sub formă de făină. Se folosesc în căriuri simple, împrăpărate cu legume sau sub formă de muguri încolțiți. Abia aștept să o testez și eu, sunt tare curioasă să văd ce textură și aromă aduce în farfurie. De mult voiam să încerc cardamom negru. Boabele sunt mult mai mari și de culoare brun închis sau chiar negru. Aroma sa este puternică și afumată, cu note de mentă, camfor și piper, ceea ce îl face ideal pentru preparate sărate și picante, în căriuri, pilafuri și carne gătită, de exemplu biryani. Spre deosebire de cardamom verde, care este mai dulce și mai ușor de folosit în deserturi și băuturi, cardamomul negru este mai potrivit pentru preparate sărate și condimente complexe, fiind un ingredient esențial în amestecurile de condimente precum gram masala. Amchur powder sau pudră de mango uscat, un condiment indian obținut prin uscarea și măcinarea mangoului verde necopt, are un gust acru, ușor fructat, care adaugă o notă răcoritoare și un pic de aciditate preparatelor, mai puțin intens decât sucul de lime sau oțetul, cu o aciditate subtilă care echilibrează mâncărurile bogate sau prea grase. Ce mi s-a părut interesant la aceste boabe de coriandru a fost faptul că arată diferit față de cel pe care îl găsim la noi. Semințele sunt mai mari, mai alungite, având o textură mai robustă, pe când cel european este mai rotund. Sunt curioasă de gust. Am citit că poate avea o notă mai puternică și mai intensă, cu o aromă mai pronunțată de citrice și un ușor iz de piper. Îl voi testa în câteva rețete și vom vedea dacă se simte diferența. Ați auzit de semințe de ajwain? Sunt niște semințe mici, seamănă puțin cu chimenul, dar gustul lor e mult mai intens, cu o aromă mentolată, ușor picantă, asemănătoare cu cimbru, dar mai concentrată. Se folosesc în aluaturi, precum parata, în legume trase la tigaie sau în ceaiuri digestive. Până acum nu l-am încercat, dar acum nu mai am nicio scuză. Am luat jaggery, un îndulcitor tradițional din Asia, se face din suc de trestie de zahăr, care este fiert până se evaporă toată apa și rămâne un bloc solid, nerafinat. Are o aromă profundă, cu note ușor caramelizate, asemănător melasei și este bogat în minerale. Se folosește des în deserturi indiene, dar merge și în preparate sărate. Vreau să-l utilizez într-o rețetă de chutney. Ce spuneți? V-am făcut curioși? Ați dori să vedeți cum testez aceste ingrediente în diferite rețete? V-a plăcut acest video? Nu uitați să dați un like, distribuiți-l dacă vi s-a părut interesant și dacă doriți să mai vedeți și alte cumpărături, fie de ingrediente internaționale sau poate chiar locale, scrieți-mi un comentariu. Cu mare drag voi împărtăși aceste informații cu dumneavoastră. Până data viitoare vă doresc numai bine!